contabilitate știe să facă multă lume, dar pentru mine accountants înseamnă contabilitate and more, mult mai mult decât atât. Nu mai vorbesc de optimizare fiscală din toate punctele de vedere pentru ceea ce înseamnă, nu știu, firma mea, ONG-ul meu. Înseamnă, în primul rând, nu știu, o relație bazată pe încredere, pentru că atunci când mergi la peste 1000 de metri, trebuie să fii total concentrat asupra ceea ce ai de făcut acolo, știi? Și atunci, vezi tu, necunoscutul e de două feluri, sau neprevăzutul. Un neprevăzut pe care nu poți să-l prevezi, pentru că de asta este neprevăzut, și un neprevăzut pe care poți să-l prevezi. Pe mine, accountants mă ajută să bifez cu succes acel neprevăzut. Știi, cred că ține de o mare înțelepciune, nu știu, în viață în general, nu neapărat pe munte, să știi când trebuie să conduci și să știi când trebuie să te lași condus. Adică când este vorba de tot ce înseamnă contabilitate, dacă vrei, leadership-ul este la cei de la accountants. Ei sunt CFO-ul meu, da, externalizat, sunt Chief Financial Officer-ul meu, externalizat. Dar cred că rostul cuiva care te administrează, să zicem, financiar contabil, nu este să te învețe pe tine în contabilitate, ci să îți explice lucrurile ca pentru un necontabil. Ei trebuie îi practic traduc toată acea limbă străină în ceva ce pentru tine să fie ceva digerabil și pe baza căruia tu să poți să iei niște decizii, că până la urmă la asta se rezumă totul. Nu doar la a aduna acolo niște cifre, contabilul la clasic care face doar bookkeeping, ci să poată să-ți dea uneori în timp real și date pe baza cărora tu poți să iei niște decizii pentru proiectele tale, pentru business-ul tău. Adică de asta spun că este mult mai mult decât contabilitate.